Salut, bine v-am regăsit. Astăzi vorbim despre inteligența artificială, un subiect foarte neînțeles, cel puțin în acest moment, dar foarte interesant. Inteligența artificială a luat avânt undeva după pandemia din 2020, odată cu avansul tehnologic după pandemie. Astăzi nu numai că o să vorbim despre inteligența artificială, dar o să vorbim și despre partea de medical AI, adică cum îmbinăm inteligența artificială în partea de medical. Și avem invitați pe cei de la Zaya. O să începem din partea asta cu doamna doctor profesor Sabina Zurac și în partea dreaptă aici avem pe Cristian Mogodici, care a mai discutat despre inteligența artificială de ceva timp și cred că acest podcast o să fie unul foarte, foarte interesant să vedem dacă inteligența artificială poate la un moment dat în timp sau poate chiar mai rapid să înlocuiască partea asta de medical. Adică toată lumea se întreabă, îmi ia AI-ul job-ul, medicii sunt în pericol în momentul de față sau nu. Vom discuta în acest podcast și desigur vom discuta despre Zaya, un proiect foarte, foarte interesant care eu cred și consider că mai multă lume ar trebui să audă. Cristian, Sabina, doamna doctor, bine ați venit și mă bucur să vă am aici pe amândoi. Spuneți, cum e treaba cu inteligența asta artificială? Oricine vrea, adică nu e. Întrebarea este foarte deschisă și mai ales în partea de medical. Să începem cu asta și apoi imediat intrăm și în partea de Zaya. Cine sunteți și cum activați? Hai să începem direct așa, știi? Hai să direct. Inteligența artificială medical. Cum stă treaba? În primul rând, permitem să te salut. Salut. Mulțumim de invitație și vreau să specific de la început că inteligența artificială în acest moment nu înlocuiește omul. Să fie foarte clar. Ok. Nu înlocuiește nici în perioada următoare. Nu va fi capabilă să înlocuiască omul. Totuși, ce aduce ca și beneficiu foarte important în activitatea umană, orică e medicală sau de altă natură, creșterea eficienței activității umane. Reducerea costurilor, reducerea timpilor care se presupune că îi consumi pe o activitate, oricare ar fi ea, să spunem diagnosticul medical, și creșterea acurateții muncii în cazul nostru de diagnostic. Ok, perfect. Deci opinia ta e că suntem departe momentan de Clar. momentul respectiv, din ce ai lucrat, din ce ai văzut, adică nu e așa ușor, nu? Doamna doctor, bine ați venit în conversație. Nu e așa ușor, nu? Apeși un buton și faci inteligența artificială și gata, imediat totul se rezolvă. Mulțumesc pentru invitație. Este, într-adevăr, nu este deloc ușor. Ca să începem cu o glumă, n-aș fi aici dacă ar fi existat pericolul să fiu înlocuită de un software. Și mai am încă ceva ani de activitate, deci vă dați seama, nu preconizez ca în viitorii ani să avem softuri de AI capabile să înlocuiască complet medic. Doar ne va ajuta, va fi o unealtă. Sigur că circulă foarte multe povești care sunt legate de, până la urmă, de lipsa de cunoștințe ce reprezintă un software de AI, cum se dezvoltă el, care sunt aplicațiile și cât timp ia nu atât realizarea lui, cât validarea lui, verificarea lui în practică, dacă funcționează corect sau nu. Pentru că niciunul dintre noi nu-și dorește ca pentru persoana proprie un medic să folosească o unealtă care nu este bine testată înainte. Corect. Înainte de a începe însă să discutăm despre inteligența artificială în anatomie patologică, dați-mi voie în câteva minute să explic ce este aceea anatomie patologică. Ok, deci Zaya în mare parte, dacă despre Zaya vorbim, se ocupă cu anatomie patologică, corect? Zaya a fost gândită ca un startup care să dezvolte software-uri de inteligență artificială utilizabile în diagnosticul anatomopatologic. Anatomia patologică este acea ramură a medicinii, acea specialitate medicală care face diagnostic prin analiza la microscop a țesuturilor scoase din om.
Toate biopsiile, toate piesele chirurgicale ajung în mod obligatoriu într-un laborator de anatomie patologică, unde sunt prelucrate specific și de la o piesă de dimensiuni mari se fac lame de sticlă care se pun la microscop. Toată lumea știe sau s-a jucat măcar o dată cu o lamă de sticlă cu foiță de ceapă pe care a pus-o la un microscop și s-a uitat la celule. Corect, eu pot să vă zic sigur că da, am făcut asta mai ales în anii de liceu, facultate, da. Gândiți-vă că noi facem lucrul acesta pentru absolut toate țesuturile care provin din om. Evident că dacă un pacient se prezintă la doctor pentru o boală simplă, să zicem o răceală, tot începe perioada gripelor, răcelilor, deja suntem în Da, suntem acolo aproape, da. panta de urcare către epidemie, vă dați seama că nu se face o biopsie. Dacă însă este un diagnostic dificil, dacă există, Doamne ferește, o suspiciune de cancer, medicul va face o biopsie sau va exciza excrescența care nu are ce să caute în locul respectiv și va fi nevoie de examen anatomopatologic. Adică piesa respectivă va fi trimisă la anatomie patologică, va fi prelucrată de o manieră destul de complicată. Nu voi intra în detalii, nu este obiectul discuției. Corect. În final, rezultând o lamă sau mai mult, de regulă mai multe. Acele lame care sunt, fragmentele tisulare sunt recoltate după niște protocoale foarte exacte, anatomopatologul le pune la microscop și le examinează. Pentru o lamă de examinat histopatologic, doar pentru scanarea ei, pentru evaluarea ei cu obiectiv foarte mic, pe care noi numim lupă, sunt necesare undeva în jur de 5 minute. În momentul în care te uiți cu mărire mai mare, vă dați seama, poți să petreci 10 de minute sau ore pe o singură lamă. Gândiți-vă că ești un pacient la care, în urma prelucrării histopatologice, au rezultat undeva spre 30 de lame. Vă dați seama cât timp petrece anatomopatologul cu acel caz? Enorm de mult. Și aici presupun că Aici intervine. intervine inteligența artificială. Ne-ar putea ajuta ca acele manevre repetitive, obositoare, când practic cauți acul în carul cu fân, să le facă un software de inteligență artificială, să îți prezinte rezultatele pe care tu să le validezi. El Mai rapid, adică tu să nu stai să-ți obosești creierul cu... Tu cauți bacil Koch care produce tuberculoza, tu cauți ciuperci, tu cauți metastaze mici în limfoganglioni. Ai 20 de limfoganglioni, 20 de lame, mulți limfoganglioni. Și software îți arată, du-te acolo și acolo. Poți să fie gunoaie pe lamă, te uiți, zici, nu este un gunoi, este un artefact, cum îi spunem noi. Te uiți la următorul, dar te uiți în câteva locuri bine alese și orice căutare se termină în momentul în care ai găsit. Să dăm un exemplu concret. Primul nostru model AI este un model care identifică Mycobacterium tuberculosis în imaginile de țesut. Mycobacterium tuberculosis este un bacil care, prezența lui în organismul uman, determină boala numită tuberculoză. Corect. Bun. Asta înseamnă că oricând ai găsit într-o imagine de țesut un singur bacil, acel pacient este diagnosticat cu tuberculoză. Bun. Primul nostru model este capabil să identifice Mycobacterium tuberculosis în imaginile de țesut în mai puțin de 10 minute, iar dacă sunt puțini bacili într-o lamă, adică într-o imagine de țesut, acest lucru ia unui patolog poate mai mult de o oră. Deci, deci timpul se reduce enorm. 4-5 adică ori mai scurt. De 4-5 ori. Mai mult decât atât. Imaginează-ți că în momentul în care ai câteva cazuri sau lame de suspiciune de tuberculoză, pentru că vine din zona clinică cu simptomatologie, și tu ca și patolog trebuie să diagnostichezi mai mulți pacienți în acela zi. Da? În aceea zi. Diverse patologii, diverse boli.
E normal ca tu să-ți petreci mai puțin timp că treburile cu care tu poți să te folosești de un AI și să te focusezi acolo unde sunt cazuri grele, pentru că chiar sunt Corect, pacienți cu corect. cazuri dificile care au nevoie de mult mai mult, de zile întregi în care o să-ți povestească Sabina, se gândește 2-3 zile la un caz, se sfătuiește cu alți și patologii, aici o să vorbim de second opinion și de telepatologie, un alt software pe care noi îl dezvoltăm și îl folosim deja. Deci, Icobacterium tuberculosis, modelul nostru reduce de 5 ori timpul pe care un patolog îl petrece pentru identificarea unui bacil Koch. Mai mult decât atât, îl lasă pe patolog, îi dă mai mult timp să se gândească, să studieze, să diagnosticheze cazuri cu adevărat dificile. Caz Asta mi concret. se pare excelent și o să te întreb imediat de proces. Dar înainte de asta, hai să vedem cine este Cristian Mogodici. Ce funcție, să zicem așa, ai în acest proiect Zaya și dacă vrei să zici ceva despre tine și apoi mergem și la Noi doamna la doctor Zaya, profesor. cum Sabina are o vorbă foarte bună, noi la Zaya dăm și cu mopul dacă e nevoie, facem de toate, pentru că suntem un startup. Ok. Startup înseamnă o companie tânără, Mhm. cu resurse limitate, care e la început de drum și care, precum o familie așa, încearcă să își croiască un drum în lumea asta a AI-ului, în health tech, da? Și acest startup a fost înființat acum 3 ani, aici în București, cu câțiva fondatori, 2 dintre ei e aici la masă. În urma unui proces care a durat câteva luni, în care am avut ideea de a lucra, de a dezvolta, de a crea software care folosește inteligența artificială, ne-am focusat încă din primele momente către a găsi o nișă în zona health și unul dintre fondatori, care e medic la rândul lui, a venit cu ideea patologie, anatomie patologică. Deci asta e focusul Zaya, Asta este specializarea specializarea, drumul deci, pe care l-ați ales în partea asta de AI, health, medical, să zicem așa. Da, câteva cuvinte vis-a-vis de cum funcționează AI-ul. Deci noi facem computer vision. Ce înseamnă computer vision? Înseamnă că folosim rețele neurale pentru analiza imaginilor și procesarea lor și înțelegerea pattern-urilor din imagine și plotarea lor într-un mod în care omul îl înțelege. Simplist. Asta e definiția. Da. Adică traduce date mai complexe în date mai simpliste. Dacă pixeli de imagini. Da. Spre deosebire de modelele de language, de procesare naturală a limbii, precum chat de la OpenAI, ChatGPT, da. care folosesc alte tipuri de rețele și folosesc alte tipuri de date. Ele sunt antrenate pe modele de limbă, de cuvinte, de texte. Noi antrenăm modelele pe imagini. Ok, și să te întreb un pic, de unde vin imaginile alea? De unde aveți datele respective? Perfect. Dacă poți să vorbești un pic întrebare. despre asta. Avem un contract cu Spitalul Universitar Colentina de cercetare, ok, de unde ne primim aceste date medicale, care nu sunt, să nu-ți imaginezi că primim informații personale. Nu. Primim efectiv imagini medicale care au în spate un diagnostic de tip carcinom urotelial sau tuberculoză sau altceva, știm ce boală e acolo. De aici începe munca de pregătire a setului de date de antrenare, care nu este simplu doar hrănești modelul cu acele imagini brute. Adică nu e suficient doar să... Nu? Există tehnici, doar există tehnici de învățare a acestor modele care nu e supervizată, dar nu sunt eficiente. Rezultatele mai proaste. Și sunt rezultate care nu pot fi folosite în diagnosticul medical și mai mult decât atât,
ce înseamnă eficient pe lângă rezultate, ai nevoie de un input atât de mare de imagini încât nu mai devine fezabil. Și atunci specializarea noastră este de a adnota, de a eticheta la nivel de pixel aceste imagini, care e o muncă decisiv, pe care patologii noștri Să discutăm imediat cât de complicat este. și care ne duce la capacitatea de a putea pregăti seturi de date de antrenare foarte specializate, astfel încât noi în momentul ăsta avem un model în R&D, în cercetare, deja funcționabil, pe care am început să-l testăm, care este capabil să identifice cu acuratețe ridicată tumora de grad înalt, să o diferențieze de cea de grad scăzut, unde este invazia, unde sunt celule tumorale din vase, unde este stromă, unde este mușchinete, deci o multitudine de tipuri de celule în acea imagine, în acel țesut, până la 26 de clase sau de tipuri de celule, astfel încât să ajutăm patologii. Carcinomul urotelial. Deci doar într-un anume tip de tumoră Exact. vesică. Mă întorc la Zaya. Corect. Un startup perfect. înființat acum 3 ani. Nu vreau să-mi asum meritele pentru că e o întreagă echipă. Eu cu echipa am făcut... Câte persoane? Dacă știi, desigur, în mare. Așa, aproximativ. Nu suntem decât 12 persoane, deci încă nu am ajuns la sute să nu știu. Deci suntem 12 și de la început am plecat cu o echipă mare pentru că e un efort foarte mare să pregătești setul de date de antrenare. Și practic 80% din succesul nostru și al oricărui model AI din toată lumea asta, orică e competiția noastră, orică e altcineva, este dat de setul de date de antrenare și de cât de larg, cât de capabil, cât de bun, cât de bine este pregătit, astfel încât modelul acesta sau acela, indiferent de care e vorba, să fie capabil în momentul în care intră în viața reală, în teste clinice, în spitale. Să poți să o aplici. Adică eu sunt fan al proiectelor, sunt proiecte peste proiecte care vin, dar n-au aplicabilitatea aia, știi? Dacă îi întrebi, ok, cum aplici ceva tehnologie? Adică arată-mi ceva. Arată-mi că ai ajuns din punctul A în punctul B, că uite, ai antrenat acest AI, ai avut datele respective, le-ai antrenat o perioadă. Pe urmă ai aplicat, uite, au venit acești pacienți, am încercat, am tot repetat, 100 de repetări, 1000 de repetări, până la urmă am ajuns la un produs stabil care ar putea să-ți dea o eficiență în diagnosticare, nu? Mai mare. Și eu sunt mereu fan pe proiectele sau chestii de genul ăsta care au aplicabilitate mai departe de cuvinte. Deoarece cuvintele, știi, adică oricine poate să vină, să aibă o idee. Să-ți mai dau încă o idee. În momentul în care discutam cu echipa și practic coceam ideea așa, chiar s-a întâmplat ca o persoană din familia mea să aibă o problemă foarte mare de a avut nevoie de diagnostic anatomopatologic. Nu vreau să intru în detalii, la final diagnosticul anatomopatologic a venit după deces. Deci se așteaptă destul de mult, undeva în medie 4 săptămâni. Se pare enorm. Există o mare problemă la nivel mondial de resursă umană, de medici patologi specializați și doar așa o idee să vă faceți, în Statele Unite acum 10 ani erau 15.000 de anatomopatologi, acum sunt 12. Deci după ce că nu-s destui, sunt din ce în ce mai puțini. Și sper că Sabina poate și asta e problema pe care Zai ar vrea să o rezolve. Exact. Adică ar vrea să intre pe nișa respectivă, care nu e o nișă pe care multe companii, să zicem, au văzut-o sau o văd în momentul de față, deoarece și concurența e importantă, nu? Evident. Mai ales în momentul când pleci pe un drum, mai ales în zona asta de AI. Da. Doamna doctor, profesor Sabina Zurac, spuneți-mi ceva despre dumneavoastră. Poate cine știe, poate mai sunt persoane care vă cunosc, că
dacă dați numai search pe Google puteți găsi mai multe informații, desigur, dar spuneți-mi despre dumneavoastră, despre experiență, despre orice doriți că e relevant, credeți că este relevant. Eu sunt anatomopatolog. Am aproape 30 de ani de vechime în anatomie patologică. Sunt profesor de anatomie patologică la Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila din București, la Facultatea de Stomatologie, și sunt anatomopatolog, conduc secția de anatomie patologică din Spitalul Colentina. Avem o echipă de anatomie patologică, pentru că, așa cum spunea Cristian, nu poți să faci nimic de unul singur. Este o echipă extraordinar de frumoasă care obține rezultate foarte bune. Diagnosticele noastre sunt diagnostice, îmi place să cred că la noi diagnosticele întârziate sunt cele care se dau la 3 săptămâni. Ok. Dar cu toate astea, nu totdeauna este suficient de repede. Suntem mai mulți medici, sunt multe asistente, sunt mulți registratori, lucrăm în echipă și avem și o activitate de cercetare extrem de bogată, motiv pentru care propunerea lui Cristian și a celuilalt coleg medic a fost foarte bine primită, pentru că presupune încercarea de a dezvolta ceva nou, de a face o cercetare într-un domeniu de nișă și o cercetare extrem de avansată. Având în vedere că după primele discuții ne-am lămurit cu toții că suntem parteneri de încredere și care vrem să facem ceea ce ne-am propus, să muncim ca să obținem rezultate, am plecat la drum, am redactat, am scris, am câștigat proiecte de cercetare împreună și am ajuns să avem niște rezultate în ceea ce privește identificarea bacilului Koch. Rezultatele sunt bune. Am și publicat un articol care arată rezultatele cu acuratețe de 95%, peste 95%. În domeniul biologic, rata de eroare acceptată este de 5%. Cu alte cuvinte, se acceptă că 5% dintr-o populație ar putea să evolueze diferit față de marea masă. În ceea ce privește carcinomul rotelial, care este următoarea noastră temă de cercetare în domeniul AI pe care o lucrăm acum, lucrurile sunt mai complexe, pentru că, așa cum vă spunea Cristian, adnotările sunt extrem de dificile. Practic, gândiți-vă că pe fiecare imagine noi încercuim manual toate zonele pe care vi le-a enumerat și încă multe altele, care este tumoră, dacă e tumoră de grad jos, dacă e tumoră de grad înalt, unde este stroma, unde sunt vasele, inflamația, modificările de electrorezecție și multe, multe altele, pentru că un algoritm trebuie să fie antrenat pe date cât se poate de corecte. Evident că pentru cei care ne ascultă își vor pune întrebarea, bun, și omul nu poate să greșească? Bani. Putem greși, evident, de asta este și atât de greu și de asta, în ceea ce privește analiza imaginilor de histopatologie, sunt foarte puține încercări și mai puține realizări de a obține softuri de inteligență artificială care să sprijine diagnosticul. În alte domenii medicale, lucrurile au mers mai repede și mai ușor. În anatomie patologică, nu. Pe de o parte, pentru că în sine este foarte greu, chiar discutam cu Cristian mai devreme, înainte de discuția noastră, discutam despre invazia în carcinomul rotelian și spuneam că sunt situații în care mi se pare că văd într-o zonă o insulă care ar putea să fie invazie,
aspectul nu este foarte clar și atunci pur și simplu marchez pe lama respectivă zona și mă duc la colegii mei și discutăm. Ție ți se pare invazie, nu ți se pare, venim cu argumente, eventual mai facem și alte colorații, Asta dar pentru a fi cât mai să aproape fii cât mai aproape de adevăr. Da. Adevărul Și AI-ul să fie antrenat cât mai cât mai corect. Vă dați seama, nici un algoritm nu va fi mai bun Corect. decât nivelul patologilor care furnizează informații. Datele, da. Având în vedere că rezultatele noastre ca laborator de anatomie patologică sunt destul de bune, suntem un centru în care diagnosticele sunt diagnostice cât se poate de certitudine, n-aș spune de certitudine. Adevărul absolut nu este. Nu există. Da. Vă dați seama că algoritmii noștri care rezultă sunt de bună calitate. Sunt cum îi învățăm, așa îi avem. Corect. Dacă Foarte îmi bine permiți, spus. Daniel, Te rog, aici te rog. o subliniere, doar vreau să pun mai mult accent pe ce a spus aici doamna profesor. A spus așa, un software AI care ajută în diagnostic, nu care diagnostichează. Și Ok. vreau să subliniez aici de ce e importantă această fină diferență. În primul rând, din punct de vedere juridic, nicăieri în lumea asta nu este posibil ca un diagnostic anatomopatologic să fie semnat, făcut de un software. Ok, de un AI, da. Asta era și întrebarea mea. Cât suntem de aproape să implementăm ceva de genul ăsta la nivel, nu știu, planetar sau la nivel de mai multe țări sau în România, poate, există o implementare în momentul de față? Da, pe scurt, noi folosim modelul de tuberculoză în munca noastră zilnică. Doi, vorbeam de colaborarea între patologi, spunea doamna doctor că merge să se consulte cu alți patologi despre cazuri grele. Noi avem o platformă care este o așa zisă de telepatologie, care este o platformă în care medicii patologi pot să colaboreze, pot să împartă imagini și detalii despre cazuri, mult mai ușor, ei fiind în locuri diferite. Da? Deci imaginează-ți că există o nevoie în Germania. Corect. Și un spital din Germania cu care noi lucrăm ne încarcă în platformă remote pe contul lor din platforma Zaia cazul cu imaginile atașate. Un medic din România, anatomopatolog cu drept de semnătură în Uniunea Europeană, by the way, diagnosticului, le primește, poate să diagnosticheze cazul fără nicio problemă pe baza imaginilor lamelor de țesut. Și asta noi putem să facem, evident că la nivel global, și de fapt ăsta este obiectivul. Zaia nu este, deși e născut în România, Zaia s-a născut din start cu ideea să fie internațional. Global, aș zice. Da, global. Da, sigur, primul pas e internațional, apoi global și, spre exemplu, suntem în discuții ca să colaborăm să intrăm într-un program de screening național pentru tuberculoză într-o țară din Asia, pentru că ei și-au dat seama că nu pot lupta împotriva tuberculozei într-un mod eficient decât cu ajutorul uneltelor a digitalului și a AI-ului. Și suntem în discuții ca modelul nostru de AI să fie antrenat cu date de acolo direct, ca să fie mult mai exact pe populația țintă. Asta e foarte important. Da? Și apoi să fie folosit în acest program de screening care să grăbească și să ușureze și din punct de vedere costuri, să reducă costurile și efortul de luptă împotriva tuberculozei. Iată un caz concret. Perfect. Deci Zaia, cum o văd eu, un fel de business to business, nu? Adică asta e clar procesul. Business to business și clienții noștri sunt spitale, sunt laboratoare de anatomie patologică, sunt institute de cercetare
Sunt universități medicale și evident putem să lărgim aria și să discutăm de planurile noastre de research and development care includ modele de predicție, modele care să fie folosite în, în industria farma pentru dezvoltarea de noi medicamente. Avem știința patologică alături de noi, avem știința de machine learning și computer vision, doar trebuie aplicate la studii de caz concrete. Da, și datele care sunt importante și cred că vă loviți de cele mai multe ori și de GDPR și de mai multe zone și asta ar trebui... Fără îndoială. Da, și asta îngreunesc. Să adică subliniez, deci o... noi producem software care este încadrat în categoria dispozitiv medical. Trebuie să trecem practic prin multe acreditări, să obținem un ISO de cyber security, să obținem un ISO de dispozitiv medical, după care la nivel de Europa trebuie să luăm așa numitul CE mark, marcajul european, similar în Statele Unite, aprobarea FDA. Același lucru e în UK și e peste tot. Și aici este nevoie odată de securitatea datelor medicale cu care noi lucrăm, din punct de vedere cyber security, să nu existe scurgeri de date, evident, platforma noastră trebuie să respecte GDPR și omologul din Statele Unite HIPAA, în același standard. Și suntem foarte atenți și software-ul nostru are în spate, pe lângă autentificare specială și protocoale de securitate speciale, suntem atenți să respectăm toate standardele medicale, sunt câteva, FHR, de exemplu, sau HL7, astfel încât obiectivul nostru ca în următorii ani să putem obține atât marcajul european cât și aprobarea FDA ca să putem să vindem softul nostru ca și dispozitiv medical. Scalare, corect? Nota bene, noi nu așteptăm să obținem până atunci, noi vindem deja software-ul nostru, dar pentru scopuri de cercetare. Cercetare, ok. Da? Am înțeles, perfect. Adică totul e clar. Exact. Dar posibilitatea, din punctul meu de vedere, de a scala ceva de genul ăsta este mare, deoarece, spuneți, câte patologii sunt? Că asta oamenii poate nu înțeleg. Adică ar zice, păi sunt 10, 15, 20, gata, păi unde e scalarea? Ok, sute de mii. Sute de mii, ok. Sute de mii. Gândiți-vă că pentru fiecare tip particular de tumor, deci pentru fiecare organ există undeva 30-40 de tipuri de tumori și pentru fiecare tip de tumoră din fiecare organ trebuie făcut alt soft. Pentru fiecare boală netumorală, care sunt un număr mult mai mare, iarăși trebuie făcut alt soft. Sunt puține firme în lume care se ocupă de realizarea de software-uri de AI în histopatologie. Practic sunt 6, Zaya e a 6-a. Și practic este loc sub soare pentru toată lumea. Aici vreau să punctez ceva. Face altceva. E foarte important ce a spus. Pentru că primesc multe întrebări de genul și cum vă diferențiați voi față de competiție. Și e normal să existe. De-a mea care urma, știi, adică îmi citești gândurile, probabil. Dar e normal să existe. Normal. Mai ales dacă vine din partea cuiva care nu e anatomopatolog. Corect. Unul, nu poate să sau înțeleagă. Doctor, exact. Și care nici n-a mai lucrat cu un AI. Sunt atât de multe boli, atât de multe patologii pe care putem folosi anatomie patologică digitală, softuri digitale, AI, pentru a ajuta medicii patologi să le diagnosticheze mai repede, cu acuratețe mai mare, deci mai puține erori, astfel încât și noi trebuie să pregătim modele AI pentru fiecare patologie. De ce? Pentru că un software AI, un model AI care e antrenat pe o tumoră de sân, spre exemplu,
el nu e capabil să recunoască tumora de vezică. Da. E clar, da? Clar că Adică sunt două chestii pentru că el a fost diferite, da. antrenat. Da, arată diferit. Da. Și atunci ce trebuie să fie clar este că noi toți ăștia care suntem în piața de AI, de soluții AI în anatomie patologică, care suntem foarte puțini, sigur sunt companii mai puternice decât startup-ul nostru, mult mai bine finanțate, cu mult mai multe resurse și umane. Să vorbim și despre finanțare imediat. Da, așa. Pur și simplu ne-am ales strategia noastră de produs, portofoliul nostru de produs, și de-aia vorbim de carcinomul rotelea și de tuberculoză. Nu există la niciunul dintre concurenții noștri un model comercial de folosit în diagnosticul celor două boli. Deci noi suntem singurii în lume care ne-am propus să dezvoltăm modele AI comerciale pentru ajutorul diagnosticului anatomopatologic. Și sunt atât de multe cazuri și de boli, astfel încât putem să lucrăm 10, 20, 30, 50, 100 de companii, 100 de startup-uri în paralel și să nu ne întâlnim în următorii 20 de ani. Da. Asta foarte e bine diferențierea. explicat. Da. Și mai vreau să mai punctez aici, poate nu s-a înțeles la început, noi avem cel puțin două puncte forte. Echipa, care este extraordinară și deja se vede. Din zona de știință medicală vine foarte mult know-how și datele medicale. E o mină de aur pe care noi avem la nivel brut în momentul ăsta și pe care putem să o exploatăm. Cum? Construind on top pe această mină de aur produse AI, modele AI, care să fie capabile să extragă cu ajutorul științei medicale și a machine learning-ului și să pună la dispoziția medicilor anatomopatologi unelte AI care să le eficientizeze, să le crească capabilitățile. Enhance the power of pathologist e sloganul nostru. Și asta ne propunem să facem. Un slogan excelent și nișa mi se pare una foarte, foarte bună, deoarece, cum ai zis și tu, momentan nu sunt atât de multe companii care activează aici, plus dacă vor fi la un moment dat și vor veni probabil inevitabil, este loc în momentul de față. Deci, e bine, întrebarea e unde intervine blockchain-ul în toată treaba asta și de rundele de finanțare, fiind un startup, vă dați seama, aveți nevoie de runde de finanțare. Cred că ideea ar fi să ajungeți la modelul de unicorn, nu? În zona respectivă. Visăm la visuc asta, care e golul? Adică mult de muncă până acolo. Da. Cum spuneam, noi gestionăm date medicale care sunt foarte sensibile și atunci ne-am uitat la toate tehnologiile de securitate, de cyber și de securitate a datelor pe care le putem și toate protocolele de internet și e clar că blockchain-ul e unul dintre drumurile pe care trebuie cel puțin să le explorăm. Corect. Și iată cum am ajuns la ideea aceasta și atunci ne-am propus și am și făcut să creăm un token Zaya, care pe lângă introducerea blockchain-ului ca tehnologie în zona de securitate a datelor, să ducem mai departe folosirea blockchain-ului în ecosistemul nostru, tokenul să poată fi folosit în întregul ecosistem între Zaya și toți stakeholderii. Corect. Că sunt pacienți dacă ei vor veni în laboratorul nostru de anatomie patologică și explic imediat despre ce e vorba. Sau dacă sunt laboratoare sau clinici medicale cu care noi lucrăm direct și care ei sunt capabili să folosească singuri modelele noastre de AI. Deci să fie încă un tool, încă o unealtă pentru stakeholder ca să interacționeze cu noi mai ușor și nu în ultimul rând, în cazul serviciilor pe care noi le prestăm de anatomie patologică, printre altele, noi avem și un laborator de anatomie patologică și e foarte important de spus asta. De exemplu, PathAI, care e unul dintre competitorii noștri, poate cel mai mare
din Boston, Statele Unite, ei după 4 ani după ce au început și-au dat seama că trebuie să cumpere un laborator de anatomie patologică și au cumpărat un laborator de anatomie patologică în state, pentru că e foarte important să ai unde să-ți testezi modelele în caz real, da? Și să ai cu cine să lucrezi, să primești feedback permanent, pentru că nu se termină niciodată. Adică ai făcut un model, nu s-a terminat. El se îmbunătățește permanent. Se lucrează absolut în mod permanent la un model, astfel încât în fiecare lună să fie îmbunătățite rezultatele. Pentru că un model AI perfect e cel care are un infinit de date pe care se antrenează. Iar infinitul e imposibil de atins pentru oameni. Da, e corect. Asta vreau să spun. Astea sunt avantajele noastre competitive. Echipa puternică, date, 500 de milioni de pacienți, multe milioane de imagini, mult mai multe milioane de adnotări, 10, sute de milioane pe care le putem face, foarte multe boli, patologii pe care le putem adresa. Ne diferențiem ca și portofoliu atacând boli, patologii altele decât competiția. Avem ambiții internaționale și globale. Discutăm în Asia, discutăm în Europa, suntem gata la anul să facem pasul în Statele Unite. Deja discutăm în Germania acum cu un cluster de biotech health, să putem să intrăm în teste clinice cu câteva spitale din Germania. Și asta e o informație care e prima oară publică azi aici. Și mergem înainte, așa cum suntem acum. Golul e să ajungeți cât mai sus, desigur, în zona asta de patologie AI și să scalați produsul pe care îl aveți. Cum ați făcut rundele de finanțare sau cât de greu a fost să puneți pe picioare tot proiectul? Am început cu fondatorii. Noi fondatorii. Clar. Am fost primii care am finanțat. Finanțăm în continuare pentru că muncim pro bono și nu doar și pro bono, contribuim și financiar. Apoi au venit câțiva angeli. Apoi am făcut în august runda de seed cu ajutorul celor de la Seed Captain. Urmează acum, suntem în runda de private, care va dura probabil câteva luni și apoi ieșim public și avem o strategie de finanțare dublă, atât către VC-uri care sunt specializate în health tech și ieri, de exemplu, am avut 2 discuții cu VC-uri specializate, unul din Germania, unul din Elveția, cât și angel sau, printre altele, avem granturi luate, avem 2 granturi luate, iarăși un mod prin care ne finanțăm. Bun. Intenționăm să continuăm să aplicăm la granturi. Există deja la nivel european 2 programe foarte importante la care vrem să aplicăm, granturi de peste 2 milioane de euro. Și cel mai probabil la momentul în care vom fi gata, vom anunța aceste granturi. Avem venituri în România, 8 clienți. Bun. Care deci folosesc deja platforma clienți noastră. Da? Și muncim să ajungem de la 8 la 80, de la 80 la 800, de la 800 la 8000. Piața de diagnostic anatomopatologic la nivel mondial este undeva spre 100 de miliarde de dolari anual. Nu deci e puțin. Nu e puțin. Numai dacă ai lua o mică părticică din partea aia. Exact. În momentul ăsta noi suntem pionieri în promovarea
digitalizării anatomiei patologice și a AI-ului în diagnostic. Și chiar acum avem în dezvoltare și urmează să fie lansat până la sfârșitul anului un Laboratory Information System care practic ne duce pe noi în poziția de a avea end-to-end o soluție pentru un laborator de anatomie patologică digital. Adică Zaya va avea la cheie pentru orice laborator din lumea asta o soluție digitală din momentul în care cazul sau pacientul a intrat pe ușa laboratorului, trecând prin toate fazele de trasabilitate informațională a cazului unde el, diagnostic, colaborare second opinion, telepatologie, AI și practic așa ne propunem noi să ne îndeplinim misiunea de a ajuta medicii patologi și laboratoarele de anatomie patologică să reducă timpul de așteptare al pacienților la diagnostic, să-și crească acuratețea diagnosticelor și să-și eficientizeze procesele din cadrul laboratorului. Mie îmi plac lucrurile clare, procesele clare și aici văd un proces clar. O să te mai întreb o singură chestie. Cum e procesul? Adică pasul 1, pasul 2, pasul 3. Adică intră, să zicem, un Vis-a-vis doctor de AI, sau e foarte vis-a-vis de simplu. AI și de platformă, că asta e interesant și apoi, dacă și pentru noastră este întrebarea, dacă considerați că în următorii ani, timpul ăla de 10 minute de care vorbeați pentru diagnosticare s-ar putea reduce spre secunde sau minute. Puteți să începeți cum doriți sau în ce ordine. Aici e mai degrabă specialitatea Sabinei. Ok. Da, în anii viitori timpul de diagnostic se va reduce, dar nici în momentul de față nu este un timp foarte lung. Pentru că dumneavoastră gândiți-vă, am pe masă un mal de dreptări. Fiecare tavă înseamnă unul sau mai mulți pacienți. În timp, lamele respective, suntem într-un laborator digital, lamele respective au fost scanate și în funcție de software-urile AI care există, au fost trimise deja pentru evaluare. Eu văd niște cazuri, alte tipuri de cazuri care nu au putut să fie evaluate prin AI, că erau din alte patologii, că erau prea dificile, că necesitau numai diagnostic uman și ajung la cazul X care necesita diagnostic la care se folosește ca unealtă, să specificăm, diagnosticul prin AI. Nu mă interesează că a stat 10 secunde, 10 minute sau o oră softul să caute ce a căutat acolo. În momentul în care am ajuns la cazul respectiv, mie îmi afișează rezultatele, mă uit și certific, da, așa este, ai dreptate, are bacil, are invazie, are metastaze, are expresie de marcări imunohistochimici, așa și așa și așa. Și includ rezultatele pe care le-am verificat eu, dar le-am verificat în decurs de câteva zeci de secunde, un minut, 2 minute, în diagnosticul meu. Și nu am pierdut 2 ore uitându-mă la lamele respective. De fapt, în ceea ce povestea Cristian, mă gândeam că poate ar trebui să dau niște exemple. Foarte rapid sau unul concret ar fi perfect. Bun. Fi perfect. AI-ul ajută anatomopatologul să facă diagnostic mai repede și îi asigură același nivel de calitate al investigației. Am avut la un moment dat un caz, un pacient la care diagnosticul diferențial era între boală Crohn și tuberculoză intestinală. Sunt 2 afecțiuni care morfologic pe lamă arată cam la fel,
Diagnosticul, evident, este diferit și mai mult decât atât, tratamentul nu că este diferit, este practic contradictoriu. Mhm. Aveam 7 blocuri, era un caz consult, erau 7 lame, pe fiecare lamă suprafața de țesut era cam de 6 cm pătrați și am stat 2 zile și jumătate, din fericire era în perioada pandemiei în care erau, din nefericire erau mai puține piese Da. operate, și m-am uitat cu obiectiv de 40 care are diametru de 0,5 mm, deci cu ceva care e la fel de mare cât vârful de arc, pe niște secțiuni de 6 cm pătrați, până când într-o celulă gigantă am găsit 2 bacili. Aceea era tuberculoză, pacientul a făcut tratament pentru tuberculoză, dacă nu era diagnosticat ca tuberculoză și era diagnosticat ca boală Crohn, ar fi primit tratament Greșit. de boală Crohn și tuberculoza lui ar fi evoluat extraordinar de mult, extraordinar de rău și probabil că l-aș fi avut după aceea ca pacient Într-o altă zonă. într-o altă zonă pe care nu ne-o dorim. AI-ul nu înlocuiește medicul și voi povesti ce s-a întâmplat la un moment dat într-un laborator de anatomie patologică, tot cu bacilii. Pe o lamă s-a făcut colorație Thiel-Nielsen pentru tuberculoză, pentru că era un caz urgent, exista suspiciunea clinică de tuberculoză și atunci anatomopatologul, ca să mai economisească timp, a cerut din start colorație Thiel-Nielsen. Pe lamă era un ganglion care nu avea nimic care să amintească de tuberculoză. Dar ce să vezi? Peste țesut era un grup de bacili pozitivi. Tot personalul din acel laborator s-au dus și s-au testat pentru tuberculoză și una dintre doamne avea tuberculoză. În timp ce pregătise lama, a tușit, a scuipat bacili care s-au fixat pe țesut, ei s-au colorat acolo, au rămas între lamă și lamelă și anatomopatologul i-a văzut. Corect. Pacientul nu avea tuberculoză. Era evident, n-avea cum să aibă tuberculoză. Corect. Dacă eu mă uit la un lac cu fundul transparent în care sunt numai nuferi, sigur nu e un crocodil înăuntru. Știți? Corect. Dar pentru că a văzut bacilii, aoleu, de unde să ăștia? Ăștia deasupra sunt pe lamă, cineva i-a expectorat, i-a tușit și i-a scuipat pe lamă. Toată lumea de urgență să-și facă radiografie pulmonară să vedem cine are tuberculoză. Și era. Ok. Deci, AI-ul sprijină medicul. Vă dați seama, dacă eu mă uit la 7 lame pe care le suspectez cu bacil Koch, dumneavoastră credeți că eu 10 ore voi fi atentă clipă de clipă? La un moment dat îți fuge imaginea din fața ochilor. AI-ul nu are problema asta. El se uită pe lamă în fiecare colțișor, în fiecare pixel, cu aceeași atenție. Și nu obosește. 24/7 Corect. El poate să facă lucrul ăsta noaptea când eu dorm. Foarte bine spus. Ăsta este un punct. 2. Eu nu iau rezultatul pe care mi-l dă AI-ul as granted. Da. Nu, îl interpretez. Poftim, în mod clar a existat situația aceea în care erau bacili pe lamă, dar ei nu țineau de țesutul respectiv. Corect. Da. Deci, una într-un fel, dar numai prin colaborare și dacă noi oamenii am ajuns unde am ajuns colaborând între noi ca indivizi, vă dați seama unde am ajunge dacă am colaborat cu inteligența artificială? Foarte Doar prin colaborare. Asta e foarte Nu foarte prin bună. înlocuire. Nu prin înlocuire. Perfect. Am zis că ceva concret, poate la un moment dat, cine știe, vedem și softul. Ceva în viitor, poate, cine știe, când aveți voi timp și... Noi deja avem video cu demonstratorul nostru și pe telepatologie și pe bacilocor, pe tuberculoză, pot să ți le trimit. Perfect, o să le pun în descriere, plus unde vă mai găsește lumea. Probabil aveți și Twitter, acum că
numește Twitter, X și toate avem rețelele. Telegram, avem Facebook, avem LinkedIn, am să-ți trimit link-uri către Perfect, da, toate. toate vor fi în descriere dacă vreți să aflați mai multe despre acest proiect și munca depusă până acum, plus chestii concrete care se întâmplă și sper eu cei care s-au uitat aici la acest podcast au învățat poate ceva nou sau au aflat despre ceva nou, poate nu știau despre zona asta, plus cred că inteligența artificială și cu AI-ul cred că merg mână-mână foarte, foarte bine pentru chestii concrete, cum a spus și dumneavoastră, că nu neapărat inteligența artificială înlocuiește, ci un fel de colaborare care ar putea să ne ducă foarte, foarte sus în societate, adică să creștem nivelul pe partea asta tehnologică și oamenii să fie diagnosticați mai repede și de acolo și durata de viață crește, nu? Adică, perfect. O să râdeți de mine, eu am să repet sloganul nostru, Enhance the power of pathologists. AI-ul asta face, Enhance the power of humans. E foarte bună asta și cred că am putea încheia cu ea. Eu vă mulțumesc că ați fost la acest podcast și din nou îi găsiți pe cei de la Zaya pe toate rețelele de socializare și pe YouTube, peste tot în mare parte, dacă vreți să aflați mai multe. Vă mulțumesc și ne auzim. Mulțumim și noi.